Vreau să vă adresez o întrebare serioasă ca să avem o discuție onestă. Dumneavoastră consumați zahăr, sucuri acidulate, prăjeli, țigări, alcool, televiziune și așa mai departe. Vă invit să vă opriți din lucrurile astea, pentru că nu-s droguri, nu-s psihoactive, nu-ți modifică chimia creierului cum o fac drogurile. Vă invit să vă opriți din astea, că teoretic ar trebui să fie mai ușor să te oprești din astea ca din droguri. O să observați că, nu zic că nu puteți, dar o să observați că nu o să prea puteți. Și nu vă judec, că e de înțeles. Toți avem câte ceva, ok? Acum, de ce îi judecăm pe ceilalți care consumă droguri și nu se pot opri din droguri? Pentru că la fel e o alegere să consumi zahăr, să fumezi, să te uiți la televizor, tot în viață e o alegere. Și hai să facem subiectul ăsta și mai explicit. Nu-i judecăm pe pacienții care au fumat toată viața și au cancer la plămâni. Nu-i judecăm, dar deși decizia de a fuma toată viața a fost tot decizia lor. Nu-i judecăm pe cei care au probleme la inimă din cauza unui stil de viață nesănătos sau din cauza că s-au stresat, că tot asta e decizia lor, nu? Nu o să zici niciodată despre cineva bolnav că e decizia lui, pentru că cu toții știm că nimeni nu vrea să moară și nimeni nu decide să fie bolnav și să ajungă într-o situație deplorabilă. Nimeni nu-și dorește asta, toți ne dorim să trăim, e instinctul de supraviețuire. Și acum vă întreb foarte sincer că eu vreau să ajungem cumva la un consens, pentru că e foarte important, suntem două tabere. Vă întreb, ce vă face să-i judecați așa de tare pe oamenii care se droghează versus nu-i judecați pe ceilalți care tot au probleme din cauza alegerilor lor? Și v-am dat exemple înainte. Vreau să știu exact ce, cu argumente, ca să îmi dau seama de unde să luăm problema asta. Noi vrem să reducem stigma, ca să poată să ceară oamenii ajutor liniștiți. Să reduci stigma nu înseamnă normalizare. Când normalizezi ceva, spui, e ok să faci asta, e bine să faci asta, e normal să te droghezi. Când reduci stigma, spui, te văd că te droghezi și e normal să ceri ajutor, dar înțeleg că te droghezi.